TacWise 400 ILS, noul pistol înclinat pentru cuie de la TacWise, cu îmbunătățiri și un nou sistem electronic. Modelul S vine cu mai multe caracteristici dinamice și inovatoare. Încărcător profesional cu aer comprimat, un sistem de încărcare rapid și ușor, cap de cauciuc care nu lasă urme și un suport din cleme detașabile. Unealta este la îndemână pentru o utilizare ușoară. Modelul 400 ILS are un încărcător înclinat ideal pentru zone greu accesibile. Este perfect pentru multe situații de lucru. Acest pistol vă lasă o mână liberă pentru poziționare și fixare. Se alimentează la priză și are un buton de pornire. Separat, un buton de pornit-oprit și un dispozitiv de siguranță. Se încarcă rapid și ușor, puteți folosi cuie de 15 până la 40 de mm din seria TacWise 500. Nu facem compromisuri de la calitate. Dacă folosiți consumabilele TacWise, pistolul 400 ILS va merge mult timp. Pentru încărcare, deschideți capacul, fixați bine cuiele în încărcător, porniți alimentarea și sunteți gata de treabă. 400 ILS poate fi folosit cu o singură mână, dar pentru cele mai bune rezultate folosiți și cealaltă mână deasupra. Pistolul 400 ILS este creat pentru meseriași. Folosiți TacWise, unelte de îmbinare pentru profesioniști. Vizitați tacwise.com pentru mai multe informații și pentru a găsi un dealer TacWise.